Bun găsit la Raportul de Gardă. Sunt Bianca Cucoș, ne aflăm la Forumul European de Politici de Sănătate de la Gastein. L-am invitat astăzi alături de mine pe domnul dr. Marius Geantă, președintele Centrului pentru Inovație în Medicină. Bun găsit, domnule doctor! Mulțumesc mult! Am asistat la o sesiune dedicată terapiilor celulare CAR-T, o temă care, iată, nu este abordată doar la congresele internaționale de oncologie, ci o vedem și la un eveniment, poate cel mai important eveniment în domeniul politicilor de sănătate. Da, chiar așa s-a prezentat foarte interesant la acest eveniment legat de terapiile CAR-T. Într-adevăr, a fost un simpozion despre ce înseamnă terapiile CAR-T și cum pot fi ele implementate în sistemele de sănătate din Europa. Am avut onoarea de a vorbi, într-adevăr, în cadrul acestui simpozion despre valoarea acestor terapii din mai multe perspective și despre modalitățile de acces, despre ce înseamnă accesul la aceste terapii, care sunt provocările și cred că foarte important am vorbit și despre modelul nostru din România, cum încercăm să construim un ecosistem care să faciliteze accesul la terapiile CAR-T. Unul dintre principalele mesaje pe care le-ați anunțat a fost legat de faptul că aceste terapii reprezintă mai mult decât un simplu tratament pentru cancer. Și la fel cum am scris și noi pe raportul de gardă, știm deja că terapiile CAR-T reprezintă atât o imunoterapie, cât și o terapie celulară, și o terapie genică. Reprezintă cel mai înalt grad de personalizare, așa cum am spus. Dacă ne uităm pe piața tratamentelor pentru cancer, terapiile celulare CAR-T, două dintre ele deja aprobate, fiecare cu câte două indicații în Uniunea Europeană, reprezintă cel mai înalt nivel din punctul acesta de vedere al personalizării și se înscrie în direcția pe care noi am lansat-o în luna iunie, odată cu simpozionul Valoarea Datelor în Oncologie, când am vorbit despre o nouă viziune pentru cancer în Uniunea Europeană, bazată pe date, pe tehnologii și pe empatie. Ideea aceasta și-am împărțit respectiva viziune în două părți, una care privește fiecare pacient și fiecare tip de cancer și o viziune pentru sistemele de sănătate care trebuie să se reformeze. Pornind de la această definiție a terapiilor CAR-T, ați evidențiat și niște probleme care derivă imediat de la acest Într-adevăr, subiect. Atunci când vorbim despre terapiile CAR-T, vorbim despre niște tratamente care diferă complet de ceea ce noi știm că înseamnă un tratament pentru cancer sau pentru orice altă boală. În mod normal, aceste tratamente sunt produse în fabrici, se pun în fiole, fiolele ajung mai devreme sau mai târziu în depozite și apoi la pacienți. Terapiile CAR-T presupun un lucru cu materialul clientului, mai precis cu celulele T, care trebuie să fie recoltate în centre specializate, care trebuie să fie modificate genetic în laboratoare specializate, retransportate în centrele respective, injectate într-o doză unică pacientului sau pacientei respective, iar tot acest circuit, acest cadru, presupune mai multe tipuri de provocări. O provocare ține de infrastructură. Cum spuneam, este nevoie de definirea unor centre medicale în care pacienții să fie foarte bine diagnosticați și această încadrare exactă a pacientului care poate să beneficieze de o terapie celulară reprezintă un element cheie în tot acest demers. De asemenea, e nevoie de laboratoare specializate capabile să facă modificările genetice despre care vorbeam, iar aceasta ar fi, să spunem, componenta de infrastructură cu o componentă de resurse umane și de multidisciplinaritate. Apoi mai avem un palier care ține exclusiv de sistemul de sănătate și de componenta de acces. Vorbim despre terapii celulare CAR-T care se administrează într-o doză unică, o singură dată. Iar din această perspectivă ne așteptăm ca să avem un cost al acestei terapii, repet, în administrare unică, mai mare decât suntem obișnuiți. Însă, luând în calcul că administrarea este unică, iar pacientul supraviețuiește în primul rând, iar acest efect este pe termen lung, putem să gândim din altă perspectivă ce înseamnă ieftin, scump sau cost eficient. Apoi, din punct de vedere al evaluării tehnologiilor medicale, aceste terapii sunt cu greu încadrate
în acest moment în grilele pe care le avem sau oricum dacă pot fi încadrate, nu cred că este un model care poate să funcționeze când noile sau și alte terapii vor ajunge în situația de a fi evaluate. Și atunci cred că e nevoie de o regândire, o flexibilizare a modelului de evaluare din perspectiva HTA. Apoi dacă ne uităm la partea de rambursare, de compensare în sistemele de sănătate, probabil că modelul care se potrivește cel mai bine este acela de a plăti, de a compensa tratamentul pentru acele cazuri care răspund și, din fericire, ratele de succes sunt foarte mari pentru terapiile CAR-T. De asemenea, un alt punct, probabil ultimul, dar la fel de important este sau ține de modul în care acești pacienți sunt urmăriți, datele lor sunt colectate, așa numitele real-world evidence, real-world data. Iar din acest punct de vedere, în acele țări în care nu există încă registre de pacienți sau nu există un dosar electronic funcțional, aceasta reprezintă o provocare. Și ca să mergem la încă un palier în privința provocărilor, să vorbim despre managementul reacțiilor adverse. Există reacții adverse foarte bine definite și care presupun administrarea unui antidot imediat după reinjectarea celulelor modificate genetic. Ei bine, au fost situații sau pot să fie situații în care antidotul respectiv să nu existe pe piață. Și atunci e de la sine înțeles că devine nefuncțional tot demersul, neputând să administrezi antidotul, plus că, din nou, managementul efectelor adverse, să spunem, necesită o echipă multidisciplinară. Deci acest centru clinic în care vin pacienții trebuie să fie cu adevărat competent, bine dotat din punct de vedere tehnic, să asigure calitatea diagnosticului și să aibă toate specialitățile de care e nevoie. Ați menționat și modelul României, care ar fi problemele specifice țării noastre. Am încercat să pun lucrurile în context, în contextul sistemelor de sănătate, și am afirmat un lucru care ulterior a fost reluat, și anume că noi studiile, cele mai multe studii cu terapii CAR-T s-au comparat cu chimioterapia și evident eficacitatea a fost mult mai mare. Chimioterapia e un tratament care se folosește pentru cancer de 30-40 de ani. Dacă ne uităm la modelele de sisteme de sănătate, modelul Bismarck are 140 de ani. Modelul Beveridge din Marea Britanie sau din Spania, Bismarck este în Germania sau Franța, Beveridge are aproximativ 70 de ani. Deci vorbim despre o provocare din acest punct de vedere în care genul acesta de terapii complet diferite de ceea ce știam vin în niște sisteme care nu sunt reformate sau care nu au suficiente instrumente și instituții și oameni pregătiți pentru a înțelege cum să dea valoare acestor terapii. Și atunci modelul pe care noi îl propunem este un model de colaborare. S-a vorbit despre faptul că, fiind atât de mare complexitatea pe care aceste terapii o aduc în sistemele de sănătate, e nevoie de colaborare, e nevoie de ecosisteme. Iar un ecosistem pe care am început să-l construim de altfel de anul trecut, noi l-am gândit din cel puțin trei perspective. Este important să comunicăm și a făcut-o foarte bine pe raportul de gardă. Jurnalul care anunță aprobarea terapiilor CAR-T are peste 100.000 de vizualizări. În același timp, această comunicare nu trebuie să creeze speranțe în van pentru pacienți. Trebuie să arătăm direcția în care merge cercetarea. Ne așteptăm în anii următori să fie și alte terapii pentru alte indicații de acest tip. Dar în același timp trebuie să spunem că există totuși un număr limitat de pacienți care se califică, să spunem, pentru a primi acest prim val de tratamente. Apoi important să punem subiectul pe agenda publică. Am făcut-o anul acesta la conferința de medicină personalizată. Am făcut-o
la evenimentul Știința întâlnește politicienii. Există un capitol dedicat în raportul State of Innovation. Deci, din acest punct de vedere, setăm agenda publică și apoi trebuie să folosim oportunitățile care apar în materie de, așa cum le-am numit eu, intervenții țintite, așa cum sunt și tratamentele țintite, intervenții țintite la nivelul sistemului de sănătate. Și ne bucurăm că există, ca urmare a demersurilor noastre, o comisie de medicină personalizată care ar putea să joace un rol în direcția aceasta. Și la fel agenția de e-health sau agenția de informatizare a sănătății. În cadrul conferinței de medicină personalizată, organizată anul acesta cu ocazia Săptămânii Europene a Biotehnologiei, s-a discutat și despre posibilitatea acreditării unui spital în România, în București, care să poată administra o astfel de terapie. Probabil că Institutul Clinic Fundeni este spitalul care s-a calificat în cea mai mare măsură pentru a fi centrul clinica în care să se desfășoare pentru prima dată genul acesta, să aibă acces pacienții la genul acesta de tratamente. Sigur că e un proces, în primul rând, de evaluare, care probabil că va începe la finalul acestui an, începutul anului viitor. E un proces laborios, procesul de training al personalului durează și el câteva luni. Vorbim despre material sensibil, despre produse sensibile și asigurarea calității este extrem de importantă. Nu ne permitem erori de acest tip. Deci, din acest punct de vedere, va mai fi nevoie de ceva timp, probabil câteva luni, până când primul centru va primi acreditarea, să spunem. Dar rămâne discuția cealaltă despre cum vom construi pe celelalte paliere. Cum găsim un campion în mediul politic care să vorbească și să implementeze, de ce nu, acest concept. E nevoie să vedem când Agenția Națională a Medicamentului va da aprobarea pentru dosarul de HTA. Probabil va fi o aprobare condiționată, ceea ce ar presupune o discuție ulterioară pentru un eventual contract cost-volum. Însă vom vedea, sunt lucruri pe planuri diferite care se vor desfășura în perioada următoare. Dar faptul că astăzi am fost aici și am arătat cum gândim acest model, crearea acestui ecosistem în jurul terapiilor CAR-T, cred că reprezintă un punct foarte bun de start. Vă mulțumim, domnule doctor, pentru toate aceste mesaje. Mulțumesc. Mai multe informații despre terapiile CAR-T și despre subiectele discutate la evenimentul de la Gastein pe raportuldegardă.ro și pe pagina de Facebook Raportul de Gardă. Vă mulțumim pentru atenție.